Salut și bine v-am găsit la un nou video pe canalul nostru de YouTube. După cum se vede, de data aceasta nu mai începem videoclipul de pe drum, îl încep direct în rulotă, pentru că e un videoclip puțin diferit față de ce am făcut până acum. E pentru prima dată când o să fac un unboxing. Am aici lângă mine coletul. Nu o să vă mint, deja l-am desfăcut. Doar că nu am desfăcut tot ce este în el, doar că e prima dată când fac un unboxing, e prima dată când primesc un colet pe care să-l prezint pe YouTube, așa că n-am putut să mă abțin, am fost nerăbdătoare. Este vorba despre o comandă pe Temu. O să vă arăt toate produsele, iar la final o să vă spun cât am plătit pe toate aceste produse și o să vă ofer și un cod de reducere pe care voi să-l puteți folosi atunci când faceți o comandă pe Temu. Iar dacă vă înregistrați pentru prima dată în aplicația Temu, primiți 30% reducere la orice comandă, nu doar la produse de chem. Încă un lucru pe care aș vrea să-l adaug înainte de a începe este că, indiferent dacă sunteți utilizatori noi sau ați fost deja înscriși în aplicație, adăugând codul în coșul de cumpărături, puteți beneficia de reduceri foarte mari, dar utilizatorii noi au un beneficiu în plus, anume că pot primi până la 30% reducere la coșul de cumpărături și chiar cupoane în valoare de 500 de lei adăugând codul în coș. Deci spor la cumpărături și revenim la video. Haideți să vedeți ce am cumpărat eu. Bun, hai să începem. Am comandat doar produse pentru rulotă și o să vă arăt prima cutie. Este vorba de acest storcător, o să-i spun, nu știu cum să-i spun, suport pentru vase, pe care pui vasele să se scurgă atunci când, după ce le speli. O să-l și desfac să văd cum e mai exact. Ok, m-am prins. Asta vine asamblată aici. Am comandat asta pentru rulotă, pentru că am zis că de fiecare dată când spălăm vasele, nu avem unde să le punem să se usuce, tot timpul trebuie să le șterg. Așa că acesta o să ved dacă pot să-l desfac. Este destul de înalt și chiar e fain. Mă așteptam să aibă compartimente aici în zona aceasta, 3 compartimente. E doar compartimentat prin această grilă, dar nu are, cum să zic, un fel de compartimente separate. O să vi-l arăt și mai de aproape. Mă așteptam să fie puțin mai înalt, dar eu zic că e destul de ok și așa. Și are un material destul de dur, e plastic. În casă am zis că nu vreau deloc plastic, dar în rulotă e ok și dacă e de plastic. Asta nu l-am desfăcut încă, dar deja am văzut prin el ce e. Este un suport pentru chei. O să legăți la intrare în rulotă. Apropo, stați alături de noi pentru că urmează multe videoclipuri foarte interesante cu rulota. O să facem o mică recondiționare, deci stați alături de noi pentru că am o poză de inspirație foarte faină și vreau să aduc rulota noastră.
cum este acum, cum o vedeți, să fie cât mai apropiată de poza de inspirație. Deci urmează niște videoclipuri foarte faine și chiar sunt foarte încântată. Este din metal, ceea ce e un mare plus. E bun pentru agățat chei, dar cred că cu o susținere bună poți să agăți și o jachetă ușoară sau bluzițele copiilor când vin de afară sau o pelerină de ploaie, e super. Asta o să fie la intrare în rulotă, vă arăt și unde o să-l pun imediat. Ok, deci, ați zice ce o fi aia. Este un water bag, așa scrie pe el. Este o pungă în care să pui apă, are și robinet, o să-l desfac. Arată cam așa și are 8 litri, poți să-l umpli cu 8 litri de apă. O să-l și testez să văd cum e exact și e mult mai ușor să cari apă atunci când ești plecat cu rulota, poți să-l umpli de la râu efectiv. Și vine și împreună cu un mic robinet. Acesta este robinetul, trebuie asamblat. Foarte interesant. Am vrut să cumpăr inițial un bidon, dar am zis că o să iau acest water bag să văd cum e. Chiar mi se pare interesantă ideea. Este dintr-un plastic destul de dur și îmi place culoarea. Clar că e culoarea noastră preferată. Așa că, da, hai să vedem mai departe și o să-l testăm după. Ok, aici am luat un set de ustensile de bucătărie. Când am fost data trecută plecați, ultima dată când am fost în Grecia, ne-am dat seama că am avea nevoie de o răzătoare micuță. Am fost la un Pepco, am luat o răzătoare micuță, dar de fiecare dată trebuie să iau din casă tot felul de ustensile. Acest set de ustensile de bucătărie are desfăcător de sticle, răzătoare mică, cuțit de pizza, curățător de cartofi, o să vă arăt acum de legume. Vine și el ambalat, e destul de greu. Wow! Păreau mult mai micuțe, sunt destul de mari, interesant. Wow, nu știu ce e ăsta. E un mini cuțit pentru ierburi, tot felul de ierburi. Foarte interesant. O răzătoare micuță, foarte drăguță, bună pentru niște cartofi prăjiți cu brânză deasupra. Un tăitor de pizza, chestie interesantă. Eu nu mâncam pizza deloc până acum o lună, două, când am fost în Bucovina pentru prima dată. Atunci am mâncat și pizza pentru prima dată. Și de atunci îmi place pizza. Un deschizător pentru sticle. Un curățător de legume, foarte fain. Sunt chiar curioasă dacă e și practic. Adică eu curăț foarte repede legumele cu curățitorul de legume pe care l-am în casă. Și încă ceva care nu știu la ce se folosește, poate o să-mi spuneți voi. Ok. Nu mai este ceva în cutie. Mai este și un inel. Trebuie să vin toate puse pe inel ca să poată fi agățate undeva atunci când nu se folosesc foarte tare. Foarte interesant. Îmi place. Ok. Aici am o lampă. De fapt, sunt două lămpi care se încarcă cu o energie
solară. Și chiar avem nevoie de asemenea lămpi pentru că lampa noastră de afară nu funcționează. Așa că m-am gândit să iau și lămpile astea. Momentan nu sunt încărcate. Nu e încărcată niciuna dintre ele, dar o să le filmez, o să le pun puțin la încărcat și o să le filmez mai târziu, spre seară, să vedem cum luminează. Văzând că are acest micuț bulb aici în față, mă gândeam că e și pe senzor. E posibil să fie și pe senzori, dar pentru că găsisem ceva similar pe EMAG, acolo scria că sunt și pe senzor și avem și noi un bec pe senzor în casă, în scară, și are acest bulb și de asta cred că e posibil să fie și acestea pe senzor, dar le testăm. Le testăm mai târziu, momentan le pun și pe ele departe. Asta nu e neapărat pentru rulotă, e mai mult pentru școală, pentru Luca. S-a cam plictisit de sandvișuri, în fiecare zi sandvișuri, așa că îi fac și mici gustărele pe care să le putem mânca la școală. Și m-am gândit să iau un set de tacâmuri pentru școală. Și văzându-le că sunt așa faine și în cutie, am zis să le iau pe acestea. Furculiță, lingură și cuțitaș. Furculiță, lingură și cuțit, toate trei într-o cutie micuță și perfectă de pus în ghiozdan. Un semn pe care să-l punem la intrare în rulotă. Welcome to our second home. Așa scrie pe această inimioară și are o imagine cu rulota. Chiar ne simțim în rulotă ca fiind acasă atunci când suntem plecați. Singurul lucru care lipsește e spațiu puțin mai mare, dar atunci când ajungem acasă și avem spațiu de nu știu câte ori mai mare, parcă e prea mare. Partea cea mai faină în rulotă e că atunci când trebuie să faci curățenie, termini în câteva minute. Ultimul, de care eram cea mai curioasă, ultimul obiect cumpărat, de care eram chiar cea mai curioasă, deși eram foarte curioasă, nu l-am desfăcut când am primit comanda. Avem nevoie pentru atunci când plecăm de un încărcător bun pentru telefoane, un încărcător sau, mă rog, baterie externă. Dar, deși găsisem câteva modele pe internet de baterie externă cu panou solar integrat, am fost la un magazin de baterii externe și băiatul de acolo ne-a recomandat să nu luăm, pentru că e o porcărie și nu funcționează acum, nu știu, m-am bazat doar pe cuvintele lui și nu am luat o asemenea baterie externă, dar am găsit și la banii ăștia, sincer, că merită încercat, un mini panou solar pe care poți să-l conectezi direct la telefon atunci când ești într-o drumeție sau ești plecat undeva și poți să-ți încarci telefonul în mers. Hai să vedem. Eu, sincer, când a venit coletul, mă așteptam ca aici să fie panou solar. Adică, sincer, credeam că e mai mare. Nu m-am uitat la dimensiuni. Dar, așa, ca o comparație, asta este comparația. Diferența e destul de mare între dimensiuni. Chiar sunt curioasă ce poate să facă un panou solar atât de mic. De fapt, mult mai mic decât atât, pentru că atât e plicul. Dar, vedem. Cred că e o jucărie. Arată ca o jucărie. Ok. Și, da, foarte interesant. Chiar sunt curioasă dacă într-adevăr funcționează. Bineînțeles că o să-l las la încărcat și o să testez, să văd dacă pot să-mi încarc telefonul. Dar am avea nevoie de
10 asemenea panouri solare ca să ne încărcăm toate telefoanele noastre. Avem 4 telefoane, drona, bateria de la dronă, mă rog, nu se descarcă atât de repede, dar da, nu știu dacă pare o jucărie, chiar pare. Editam acum videoclipul și am vrut să vă spun că găsiți în descriere toate linkurile de care aveți nevoie să puteți să găsiți toate produsele. Aveți de asemenea în descriere și codul de reducere pe care îl puteți adăuga în coșul de cumpărături atunci când faceți o comandă pentru a beneficia de cupoane de până la 500 de lei sau reducere de 30% la coșul de cumpărături, sau pentru cei care deja sunt utilizatori ai aplicației Temu, mari reduceri utilizând codul de reducere. Ne vedem data viitoare la un nou video aici pe canalul nostru. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, susține-mă cu un like, lasă un comentariu și nu uita să te abonezi. Pa, pa!